Luptătorii din trupele speciale au descins în Ilfov după ce mai mulți adolescenți dintr-un clan interlop s-au afișat pe internet cu pistoale, cuțite și droguri ca să-și intimideze potențialii rivali. Adolescenții se filmau în grupuri de 10 de persoane înarmați cu bâte, macete ori lopeți, iar anchetatorii au bănuiala că ar fi agresat fără vreun motiv diverse persoane, inclusiv la mall. Ne-ai nebunit pe toți. Toate fetele brunete să meargă pe trotinete, în ultraviolete, o mamă ce siluete. Vec în costume de baie cele mai frumoase fete. S-au urcat, da, s-au urcat toate pe trotinete. Să nu-l deranjați pe rege, cu șupânul nu vă merge. Cu șupânul, cu șupânul, care e numărul 1. Să nu-l deranjați pe rege, alo jungla s-a dat lege. S-a dat lege, s-a dat lege, cu vrăjeala nu mai merge. Nimeni nu mai zice pâs, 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 pâs. Să aud măcar un fâs, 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 fâs. Să nu vă arunc în sus ca pe micile de pluș. Hai să nu vă fac de râs, nu știți cu cine vă spun. Bum, bum, racate, cate, tigă-da-da, racate, cate, tigă-da-da, racate, cate, tigă-da-da-da. Cine e tătic? Dimineața când mă scol, fac flotări în curul gol, că răsare soarele, când răsare luna, mă mănâncă pula, mama face teice, și te-a fac în pula ei. Tu auzi pe stambere. Pentru cici și-a pierdut ce pisci și acum plânge. Unde mi-ți pisci? Adu-mi înapoi, că mă furitar și că avem ușuroi. Așa și zoom, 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 albinuța mea. Zoom, zoom, zoom,